Bună și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Îmi pare rău că n-am mai filmat de mult timp, dar am fost plecat în vacanță în Barcelona și a trebuit să stau cu familia foarte mult. Așa că astăzi ne-am întors pe Brawl Stars. Astăzi, în ziua de azi, am făcut 2 max tiruri pe Frank și pe Mico și astăzi jucăm ca să facem 53.000 de trofee pe contul cel mare. Uite așa frumos aici, mai avem un meci. Nu știu dacă o să-l câștigăm, o să-l pierdem, dar da, videoclipul ăsta vă dați seama că va fi unul foarte, foarte scurt. Nu știu dacă vom câștiga, v-am mai zis. Pare că vom pierde după brawlerii lor, pentru că au brawler foarte buni pe mapa asta. Așa că, da, meciul următor vom câștiga, desigur, ei ne vor bate. Da. Și în episodul de azi facem 53.000 de trofee. Și abia aștept. Bă, da, nu. Da, v-am zis, o să pierdem pentru că au brawler mult prea OP. Deci, la meciul ăsta dau skip. Ok, gata, s-a terminat. Acum începem un nou meci, doar că trebuie să bag solo ca să... Că altfel mi se... Da, înțelegeți voi. Pentru că mai am 9 trofee. Bine, pe duo era bine ca să fac fix. Da, acum am intrat, deci. Trebuie să luăm astea. E bull. Să nu mă moare. Mama, îți dai bull. O să încerc să fac și o echipă cu ei. Nu știu dacă mă acceptă, dar... Probabil o să-mi dea schem și după o să mă omoare. Pentru că așa fac ăștia. Deci o să încerc să-i omor. Bluzy nu știu că e final match pentru mine ca să fac 53.000, deci trebuie să mă concentrez să câștig pe locul 1. Îi cheamă maică ta să-ți dea nu știu ce. Omul Darico, ăsta e problema. Și Surge. Dar e bine că l-a omorât pe Rico. O să mă omoare asta. Să vedeți. Da. Un trofeu. În momentul ăsta am 52.999. Te rog să câștig meciul ăsta. O să mă bag cu Shelly și o să campez și să vedeți că... Da. Gata, a început runda. Nu! Nu! Mamă, deci dacă mă omoară ăsta direct. Yes. Dacă n-aveam Star Power, mă omora. Pentru că... Ați văzut? Oricum a lăsat foarte low.
Bro, am zis că dau camp. Să mă duc pe bull, o să mă duc. Nu știu dacă e alegere bună, pentru că cred că mă omoară de la apropiere. Bull. Prințesica Bulerica. Nu m-a omorât. Slăbuți coltane. Nu știu cum să câștig fix un trofeu. Nu știu dacă se poate. Dar o să încerc. Yes. Nu! Te rog să fi câștigat un trofeu. Fix un trofeu. Mă, tu glumești cu mine. Măcar am făcut 53.000. Bine, 53.001. Nici chiar 53.000, 53.001. Și da, am făcut și trophy box-ul de 1000 și uitați 2 max tiruri. Frank și Mico. Pa, pa.